Salutare fraților și minunare, astăzi o să ne jucăm game modul RNG pe Rivals, unde sunt foarte multe arme OP, cum ar fi acel cuțit cu care poți dai double jump, este foarte OP și are dita mai ce hitbox-ul, da, ați auzit bine, și încă o armă în care poți dai un hit, care ambele sunt de sticlă. Cu acea armă care v-am zis voi că dați doar un hit, puteți să dați în orice parte a corpului și o dă 150 de metri, dar aveți o singură șansă să nimereți. Adică e destul de complicat, să zicem așa. E bine, prima oară am vrut să facem un challenge în care jucăm cu, de exemplu, nu știu, un lot de sniper, unul de spammer și unul de așa, doar că mi s-a întrerupt videoclipul pentru că m-a sunat cineva. Dar în fine. Jucăm cu un profesionist. Foarte mult îmi place chestia asta. Și jucăm arena. Și mai mult. Mai și pe PlayStation și are mai ce... Și le-a dat minigun. Pariu. Dumne! Mulțumesc, jocurile, că m-ai bucurat. Moară Gigi de nu. Bă, dă-mi vedere și mie o armă. Bă, asta ceva de doamne ăștia. Da, mai sunt și chestiile astea, gen poțiune și toiag fermecat. Malefic, ce-o fi ăsta? Doamne, să știu, nu știu nimic, nu știu ce e ăsta. Atât de bol unde e arma asta. Ăsta ce arme are, bă? Nu mă de aici. Nu mă. Are grappling hook. Da, acest game mode prime... What? Cu ce armă vrea să mă bate el, bro? Nu știu, că numai sunt 5 vieță. Firar să fie. Hai, te rog, o armă bună. Arma, am zis. Mulțumesc, grappling hook. Să știi că mă ajută foarte mult, jocule. Lui îi dai assault rifle și mie îmi dai grappling hook. What the heck, man? Măcar mi-a dat medchițanul cu care pot să fac și știi. Și mai mult mă ajută. Bă, să mor eu, bă, o armă bună, bă, cer atâta, bă. Vă zic, sunt cel mai ghinionist pe modul ăsta de joc. Cuțitul ăla, frate, să-mi piși și mie cu double jump, că vreau și să le arăt abonaților pe episodul ăsta, te rog. Doar să le arăt atâta, nu vreau să mă joc 5 ore cu el. Doar să le arăt abonaților mei. Cuțit normal, mulțumesc, jocule. Măcar atât. Chiar dacă tehnic vorbind e imposibil să mă joc cu el pentru că n-am ceva de movement. Uite, cu ce a dat tipul meu? Mi-a scăzut doar 3 viață. Nici măcar nu există un joc în care poți să scazi 3 viață. Poate-ți link și atunci... I don't know. Iar îmi pică pumnii, iar. Bă, iar mă... Wow! Cred că e șansă de 1 la 1 trilion sau ceva să-mi pice doar pumnii. Și lui ce crezi că îi pică? Grenade launcher, mă. Grenade launcher. Na. La copilașul. Mamă, ce bine ar fi dacă mi-ar pica și mie ceva cu care pot să trag. Nu arc. Dacă cu paintball gun și nu mai văd nimic. Am și o întrebare. De când... Deci... Nu înțeleg. Deci sniperul și-a primit nerf și paintball gun și-a primit... ăsta, buff. Chiar nu înțeleg, vedeți. N-are nicio logică jocul ăsta. Dau și acum cu paintball gun. Păi stai să vezi ce fac ăsta. E copilul meu. Mori. Mor că am arc și paintball gun. Care ambele sunt mai mult așa la mișto. De moment i-am dat 3-1 lui copilul meu. Bine, am avut și ceva noroc. Level 166. Îl cheamă Guillaume. Ce nume e ăsta nu știu. Dacă e nume dintr-o țară care e ceva special, să-mi ziceți voi în comentarii, că eu chiar nu știu ce înseamnă.
Un armada m-a bătut cu trowel-ul. Cu trowel-ul, bro. Cu trowel-ul. M-a bătut cu trowel-ul. Oh, nu. Acum are... Cam sigmoasă arma asta. Bine, e o armă sigmoasă pentru flori sigma, bineînțeles, adică nu vă imaginați că aici noi jucăm șmecherii. Nu, aici totul legal. Vreau m-am încercat să-mi dea cu pungii și efectiv are cei mai pay-to-win punct din joc, ea cu țepi aia foarte rari, care trebuie să bagi 10.000 de euro sau ceva. Hell na, bro, hell na, hell na, hell na. Mulțumesc pentru movement, be like. Au. Nu m-a lovit de asta tot a durut. Acum da, m-a lovit. Te rog un medkit. Ba, am zis un medkit. Grenade launcher, și mai bine. Doar că cu grenade launcher nu pot să-mi dau heal. Dacă puteam să-mi dau și heal cu grenade launcher-ul, cred că era cea mai pay-to-win armă din joc. Asta e primul match. Am mai dat un match între timp. Cred că asta e primul match. Deja dura 6 minute în match. What the heck? Na, poftim. Deci mie îmi dă trowel și tâmpenia aia ce-o fi, cam și uita cum se numește, la cât de enervant, la cât de mult mai enervat, că mi-a picat. Și lui pica RPG, vere. RPG, ați mai pomenit? Trec o armă bună să fac infart. E ultima mea zi de viață, te rog frumos. Dar nu moare, nu moare, mori mă și tu mori. De ce nu mori, mă? De ce nu mori? Te rog, mori. De ce nu moare, bro? E pe tu in, bro! Ce RPG? Bine, asta e aplicat, ce vrei să-i fac la om. Easy game pentru el, care RPG. Dacă nu dea mie RPG, îl spărgea. Adică așa de după aceea. Please, good arm. Please, good arm. What the heck? Flamethrower. Oh. Very good. Very good for me. Best toxic player in the world. Bună! Bună, băiatul, sunt toxic! Sunt toxic, rău, bă. Săracul, l-am bătut cu flamethrower, bă, vede cât noroc am avut. Și asta a fost cea mai tensionată în viața mea, efectiv. A durat 8 minute, be like. Tensionată în ghilimele, a durat 8 minute. What the heck, ce mi-a picat? Pe revolver, what the heck, eu nu joc revolver, dar e viața. Mi se pare cea mai inutilă armă din joc, efectiv, nu poți deloc să nimerești cu ea. Nu pot să-i pun nimic la revolver, că nu mă lasă joacă. Fun fact, check out quest. Mulțumesc! Mulțumesc, jocule, că m-ai informat. Fun fact-urile astea, ca idee, toate le găsiți pe internet! Wow! Îți mulțumesc că mi le-ai zis, chiar dacă l-am văzut deja cu 5 ore înainte pe internet. Be like, bro, what are you doing, Lil? De ce crossroad, vere? De ce crossroad? Ca să aibă ăsta noroc să-i pice sniper, să-mi dea în continuu cap. Mamă, deci dacă îmi pică, deci mie îmi pică revolver, armă cu care nu știu să joc. Și la alții le pică, și la alții nu le pică revolver, care sunt profesioniști pe ea. Nu înțeleg. De unde n-ai? Oh, m-am prins, are acele arme. Na, mă, vrei să spamezi? Na, spamează acum, spamează. Spamează acum, hai. Hai, avea drujbă. Am ghinion sau am noroc? Voi alegeți. Bine, la ce minigun mi-a picat ar trebui să am noroc, dar...
Bă, dar știți cum e norocul meu? Mie îmi pică o... Nu cred, bă. Bă, să mor tu, bă, că i-a picat fix sniper. Eu efectiv îmi dă cu ceva în cap. Alege crossroad și îi pică din a doua rundă sniper. Eu cred că băiatul ăsta e hack. Crossbow, măcar atât. Ce pot să fac cu el? Să-mi dau cu el în cap până mor. Vezi că e bun. Ai cea mai rară armă din joc. Nu te enerva, Floris, nu te enerva. Că el n-a greșit cu nimic. E doar un simplu om care joacă reverse. Care n-are suflet, cine mă. Asta e partea a doua. Can I spamming, bro? Nu-i pică exogan, mă. În sfârșit, doamne. Dacă nu băteam runda asta, nu știu ce făceam. Deci nu știu ce făceam. Mă duceam peste el în casă și îl omoram. Cine avea avere, înțeleg, și norocul ăsta, nici chiar așa, sunt colo de treabă. Oh, super, i-a picat knife-ul ăla cu double jump. Îmi pică și mie ceva rar din update-ul ăsta, te rog frumos. Nu update, din jocul ăsta, joculețul ăsta. Pică și mie ceva rar. Smoke grenade, mulțumesc. O să-mi dau cu el în cap. Sniper. Very good, be like, yeah. Bă, deci nu pot să cred că mie mi-a picat sniper și a picat și mie sniper. Care erau șansele? Explicați-mi și mie. De la 1 la un vintilion. Care erau șansele, be like? Primul rând o să mă înconjurez cu ciofii astea. Doar ca să am timp să dau de zarul ăsta tâmpit, ca să poată să-mi pice și mie o armă de Doamne ajută. Se pare că a tras în fumul ăla și acum nu mai e fum. Da. Morții, firea să fie în baftă și în ciudă grinei la ucerul ăla al tău. Că dacă jucam cu armele cu care joc în mod normal, băteam pe ăsta de cocoșam. Exogan, mulțumesc! Mulțumesc, deci mulțumesc, jocule, deci te iubesc, deci îmi vine să te pup, jocule. Iar grineu launcher! Vere, cât de pay to win! Poate să fie chestia asta, cât de pay to win poate să fie chestia? Treci încoa. Prea mult îți bași tu joc de mine. Treci încoa cu grenade launcher-ul. Aveam knife-ul. Aveam knife-ul, Doamne, cu ce ți-am greșit eu, Doamne? Trebuia să vin cu un knife agresiv pe el. Trebuia eu. Dar vreau neapărat să vă arăt cum dă. Gine e ca la fel ca carambitul, doar că de double jump. Atât e diferit la el. Foc tămpit. Rage quit! Prea pay to win, verezi copiii ăștia. Prea pay to win. Cum vrei, vere? Înțeleg. Eu sunt noob, vere, dar n-am cum să-l... Poate că ar trebui să fiu și eu pro, ca să pot să-l bat pe skill. Dar n-ai cum când tu vezi că lui pică grenade launcher și ție îți pică knife pe crossroad. Vere, n-ai cum. Măcar eram pe dox, mă. Și să zicem că am picat puțitul ăla, că-l cocoșam. Așa. N-ai cum, vere, să joci în halul ăsta, dar n-ai cum. N-ai cum. Fii atât de incorect jocul ăsta. Mai ales pe game-ul ăsta. Nu știu de ce am ales eu să mă joc game-ul ăsta. Un pic de noroc. Ce facem? În primul rând vreau să spun ceva. Vreau să spun că efectiv i-a intrat bomba în gură, ca să nu spun altcumva. Și n-a pățit nimic.
super revolver! Oh, cea mai rară armă din joc. Mulțumesc, jocule. În sfârșit. Mamă, de cel mai troll ar fi fost să-mi pice și cuțitul ăla rar acum. Că aș fi murit. Uite cu grenade au cerut-o cu cea mai rară armă din joc, copile. Dacă și acum îl băgăm chiar mă ofticam. Ar fi trebuit să pice cuțitul de sticlă și ăla, permafrostul. Sau freeze ray. Vă dați seama. Cumva am surât de norocul. 2 meciuri la rând, cea mai rară armă din acest game mode. Wow. Dacă am pică și de la rând, nu știu ce fac. E că mai există o șansă. Uite mă, deci flamethrower. Bă, prea norocos sunt. Wow. Bă, vreau și omul să vină pe tine. Tu ca ce te duci, mă, cu ce-o toi fi dus tu pe mine? Vreau eu să vin pe tine, de ce nu mă lași în pace? De ce ești porc și nu mă lași să vin? De ce? De ce ești porc? Mă bucat să-mi dau și medkit-ul. Mamă, deci niște arme pe tu în runda asta. Efectiv s-a întors norocul de la celălalt. Hella. Oh my god, cât de pay to win. Nu mai coasă, dau. Nu mai coasă, dau tot veciul. Bun. Oh my god! Bă, cât de toxic sunt! Bă, vere, numai arme de-astea OP îmi pică, vere, n-ai cum! Sniper, easy game. Thrower. Și mai bun, mai bine. Știu că e bun sniperul, dar nu prea îmi place. Nu-mi place pentru că se mișcă foarte repede ăsta, pentru că e pe calculator și mi-e frică că nu pot să-l nimeresc. Iar sniper. Oh. Fix când am nevoie de el în pică. Fix când nu am nevoie de el în pică. What the șnițel de avion? Trebuia să ai un pic de noroc. Shotgun. Și am burst rifle. Bine, nu zic, nu, că arma e bună. Easy game, bro. L-am bătut cu burst rifle-ul, numai care o urăsc cel mai mult. Să mai dăm încă un match. Se pare că runda asta norocul nesus de, dar s-ar putea că runda viitoare să mi se întoarcă iar norocul. Și iar să mă oftic și iar să sparg ceva. Și nici rutare pe revolver, o să încep să joc și eu mai des revolver, pentru că, da, e o armă destul de... E cam slabă, adică de cam puțin damage, adică 30 damage per hit, adică mai bine ți-ai... Pardon, mai bine ți-ai altă armă decât să ții revolverul care dă exact același damage care îl dă, nu știu, sniperul și RPG-ul. Și cu RPG-ul nimerești, e șansa mult mai mare să nimerești. Dox. Bine. Să vedem cine pică la cubuleț. Destul de bun. Asta e foarte slabă. Că am vorbit din greșeală invers. Medkit, bun. Sau nu bine. Nu-i bine. Nu-i bine care arma aceea. Spireanu. Wow, flamethrower și... Pe... Hacker sau nu? Ce ziceți? E 6% de 1% șansă să pice mai întâi flamethrower, grenade launcher și paintball gun după alta. La foc automat, pur și simplu. Între timp mi-a picat burst rifle la asta partea a doua. Și flashbang.
Flamethrower. Adică un flamethrower de ăla. Urmă foarte. Putem să inspectăm o țără casa. Bravo! Am spamat cu minigunul și te-am spamat cu Uziul. Foarte bun. Spray-ul destul de good. Și RPG-ul destul de good. Oricum, sincer, mi se pare că RPG-ul întrece grenade launcher-ul la orice. La damage-ul întrece, la movement nu, dar e mai bun, mi se pare. Arme OP. Bomba clap! Te aștepta o surpriză, vere. Dar nu ți-am mai dat surpriză, că am zis să o iau eu. Știi ce zic? Văruțul. Ia pica cuțit de se mișcă așa. Nu știu ce arme asta. Dar și așa sunt intenționat să mă bată doar ca să văd. Mă cu care joacă. E cuțit, că vrea să-mi dea backstep, dar nu înțeleg de ce mi-a dat atât de puțin damage când mi-a dat. Dar dacă cuțitul ăla atunci când dai hit să dea... Da, nu mă, da, ăla dă 1 damage atunci când dai normal. Deci le-ai picat cuțitul ăla OP. Și acum pică Warhorn. Oh my god! Very good! Very good! Spunem o țără ca copilașii. Și ne ducem pe el agresiv ca nebuni. Mori mă, mori mă. What? Hacker? Uite hacker se întâmplă aici. Am auzit o drujbă. Bună! Ce-mi trebuie să dai back? Deci două meciuri la rând cu cuțitul ăla cu double jump. Foarte corect jocul ăsta. Miau, miau, miau. Dar dă vere și mi-a dat cuțitul ăla, bă, că nu-i corect. Mori, mori. Că pica acum un sniper, îl băteam pe ăsta de-l rupeam. Oh my god, ce folositor, bro! Ce folositor! Da, mai du-te, bă, încolo de copil! Exogun, Exogun, Exogun! Niciodată n-am înțeles să mai Exogun. Mi se pare cea mai inutilă armă din joc. Nu înțeleg cum ar zici tu să o folosească. Cea mai slabă armă din joc. În afară de faptul că trece prin scut, nu e specială cu nimic. Cât de pay to win să fii, pur și simplu să tragi random prin hartă și să sper că mă nimerește burst rifle-ul. Bă, cât de pay to win să fii! N-ai cum! Cred că mi-a picat pistola de sticlă. Singurul care îmi pică de mai multe ori așa. Nu cred. Deci nu, deci... Bine-s, bine-s, bine-s! Ia-te copilul cum plânge. Vedeți? Cum plânge copilul, că la skill nu știe să joace. Cu sniperul copilul meu. Burst. Grenade launcher. Very good, but el e acolo. Sau e acolo? Sau acum e aici? Wow, ce are mă cu asta? Very slab. Not good, bro, not good. Hell na. Foarte bune. Foarte good. Ce face, bă? E a patra oară la rând când îi pică knife-ul ăla, bă, nu mi pică și mie odată, bă, odată?
Meciul ăsta măcar. Odată vreau, frate, să împici, odată. Te rog frumos. Cum a reușit să moare? Explicați-și mie, cred că s-a aruncat în lac. Cred că mai avea chef să joci cu mine, că a văzut că spre slab. Băi, fraților, cum a fost acest episod? Sper că v-a plăcut. A fost un meci foarte, foarte interesant, unde am dat de tot felul de nebuni, de norocoși, de oameni foarte slabi care au avut noroc, dar totuși au pierdut. Ei bine, sper că v-a plăcut acest episod. Dacă mai vreți, o să mai facem episoade în care ne jucăm game modurile, pentru că toate sunt foarte, foarte interesante. Și dacă mai vreți, o să așteptăm să bage RNG-ul iar și o să ne jucăm iar și iar și iar, pentru că mi se pare cel mai bun game mode de joc din jocul ăsta. Și fraților, cam atât a fost cu acest episod, mâine viitoare și pa, pa! Și dacă vreți să mă susțineți să fac mai multe episoade, dați acolo un like și un subscribe și pa, pa!